Bună seara, domnilor și domnilor, mulțumesc că sunteți cu noi. Tratăm subiecte importante în această seară. Vom vorbi despre nevoile din administrațiile publice locale, vom discuta despre nevoia de bani din comunitate, dar vom vorbi și despre subiecte de la nivel central, subiecte care au inflamat foarte tare opinia publică în ultima perioadă. Vom aborda, bineînțeles, subiectul referendumului, pentru că mai sunt doar două zile până când se va începe votul, dar vom discuta și despre faptul că România a fost pusă la zid astăzi de parteneri europeni. Guvernul PSD-ALDE a fost acuzat că încearcă să îngrădească libertatea justiției. Alături de mine în studio primarul orașului Motru, Gigel Jianu, din partea PNL. Bună seara! Bună seara și mulțumesc pentru invitație. Și eu pentru prezență. Și primarul orașului Cărbunești, Dănuț Birou, din partea PSD. Bună seara! Să rămână bun găsit tuturor celor care ne urmăresc. Pentru că avem multe subiecte locale pe care le vom discuta mai accentuat, vă propun ca în primele minute de emisiune să trecem în revistă aceste două chestiuni care sunt legate de politicile care se duc la nivel central. E scandalul ăsta care s-a desfășurat astăzi, o parte din el sub ochii noștri, am văzut în direct discursurile de la Bruxelles. Vreau să vă întreb ce părere aveți despre felul în care s-a pus problema astăzi și cum va ieși România din toată povestea asta, domnule Jianu? Trebuie să precizez că am fost foarte ocupat astăzi, n-am urmărit în direct ca să mă informez, să pot să am un punct de vedere clar în ce s-a întâmplat acolo și da, aș prefera să nu încerc să presupun sau să-mi dau cu presupusul. Bun, faptul că intervin partenerii noștri în decizii luate de guvern, indiferent ce fel de decizie a guvernului, vi se pare o chestiune... Dar nu este prima oară și în ultima perioadă cam mult, de multe ori, sunt mai multe situații în care au intervenit sau și-au spus punctul de vedere, punct de vedere diferit de ceea ce se întâmplă la noi. Nu este bine... Chiar și prin ceea ce urmează au început să se vorbească de foarte mult despre ro-exit, un lucru care nu ne avantajează și nu ne aranjează absolut deloc. Bun, dar oficialii guvernului României au dat asigurări că nu se va ajunge acolo. Cu toate astea, nu par să cedeze în fața opiniilor acolo, din afara statului. Ca să nu se ajungă acolo, trebuie să facă ceva în sensul ăsta. Ori dacă încă o dată de la Bruxelles, oficial de la Bruxelles, au avut un alt punct de vedere și exprimat în public, înseamnă că nu prea se face nimic în a evita acest lucru. Ne dorim, nu ne dorim, poate și doresc alții. Domnule Birou. Nici eu nu am fost... foarte prezent astăzi în fața televizorului pentru a urmări ce s-a întâmplat acolo, dar consider că până la urmă, chiar dacă facem parte din această mare familie a Uniunii Europene, cred că și drepturile noastre naționale trebuie respectate și anumite decizii care aparțin guvernului unui popor trebuie să fie respectate de către oficialii de la Bruxelles. Din păcate, așa cum suntem noi românii, de multe ori încercăm să ne facem singuri rău unii la alții, pentru că anumiți europarlamentari care au ajuns acolo pe lista unor partide, după care au plecat din acele partide, cred că prin discursurile și prin luările lor de poziție acolo fac mai mult rău țării noastre decât o ajută. Acum, bineînțeles că la anul vor fi alegeri și vom vedea câți dintre aceștia vor mai ajunge în Parlamentul European. Cu privire la faptul că România riscă o excludere din Uniunea Europeană, nu cred că acest lucru se va întâmpla, deoarece și Uniunea Europeană are nevoie de România în egală măsură cum România are nevoie de Uniunea Europeană. Și chestii de astea s-au întâmplat și cu Ungaria, și cu Polonia, și cu Cehia, și niciuna dintre aceste țări nu a riscat o excludere din Uniunea Europeană. E vorba de niște sancțiuni, sper să nu se ajungă acolo și pentru România. Păi, doamnă, ne tot sancționează de vreo 7-8 ani, de când nu ne dau voie să intrăm în zona Schengen, pentru că se opune ba Olanda, ba nu știu ce altă țară, și știți cum este. C-
când ești într-o uniune, trebuie să respecti anumite regulile generale. E adevărat că fiecare țară își decide drumul pe care merge și alege local modul în care își propune să-și dirigeze, să-și organizeze activitatea, dar regulile generale trebuie respectate. Bun. Și trebuie făcut tot posibilul să eviți infringementul, pentru că se poate declanșa această procedură pentru orice domeniu, pentru orice tip de activitate. Bun, și trebuie spus că sancțiunea nu trebuie să fie neapărat excluderea. România poate plăti... Păi deja plătește. Și, exact, plătește pe anumite deja domenii plătește. Și poate plăti sume și mai mari în cazul în care nu se supune regulilor la care a chesat odată cu integrarea în Uniunea Europeană. Dar tot conflictul ăsta vine pe două subiecte mari și late, subiecte pe care ne desfășurăm și noi războiul în România de deja 2 ani de zile. Este vorba de modificarea legilor justiției și în ultimă instanță semnalele pe care le-au tras oficialii europeni cu privire la ce s-a întâmplat, la felul care au fost gestionate protestele din 10 august. Deci sunt două subiecte mari și late pe care de la cel mai înalt nivel s-a reacționat în maniera în care s-a reacționat. Acum asta întreb, o fi bine, o fi rău, oamenii care se uită... Hai să ne aducem aminte că în Spania, Barcelona, Catalunia, da, a votat ceva, să iese din Spania, să se desprindă de Spania. Da, și au fost proteste sângeroase acolo. Au avut loc niște proteste foarte sângeroase. Oare Uniunea Europeană ce a făcut atunci? I-ați auzit pe vreunii sărind în sus că ce se întâmplă la Barcelona? Nu, n-a luat nimeni niciun fel de... Deci n-ați spuneți cumva că e o dublă măsură, una pentru România, alta pentru alte state. Probabil e și chestia asta. Haide totuși să încercăm să fim și noi mai tem. Calitatea celor care ne reprezintă acolo, cum ne apără interesul, cum își spun punctul de vedere. Domnul primar, o avem pe doamna Monica Macovei, avem pe domnul Preda, Cristian sau cum îl cheamă, da? Sunt cei mai vehemenți critici ai României în Parlamentul European și sunt oameni trimiși acolo de votul unor cetățeni români din contră pe lista unor anumite partide pe care apoi le-au părăsit. De ce n-ar fi și la acești europarlamentari aceeași unitate de măsură ca și la un consilier local, dacă ai plecat de la partidul care te-a dus acolo să pleci acasă de tot, să vină altul de pe listă, vedeți? Totul se măsoară altfel acolo. La fel se întâmplă și la nivel național. Da. Dacă un primar pleacă din partid, părăsește partidul, trece în altul și pierde mandatul, în schimb parlamentarii care... Aia, cu primarul e mai simplu, că nu e problemă dacă pleacă, dacă nu, dacă îl dă afară. Problema e de un consilier local, care până la urmă e legat de glie, e legat de partidul ăla. Dacă nu face ce îi spune partidul, trebuie să plece acasă. Păi și dacă poate... partidul greșește, că de multe ori liderul sau de grup sau liderul unui partid nu procedează tocmai corect și vine cu propuneri sau îi impune să voteze ceva cu care omul respectiv, consilierul respectiv, chiar nu este de acord. Și eu tocmai asta spun, că nu e ok. Ori avem aceeași unitate de măsură de jos până sus, ori de sus până jos. Pentru că așa au votat unii o lege. Acum vreo nu e obligatoriu, rămâne la latitudinea în mod normal și în toate statutele trebuie să respecti dorința cetățeanului și să fie în slujba lui. Dacă un lider zice proiectul ăsta chiar dacă e prost trebuie să treacă sau proiectul celălalt chiar dacă e bun trebuie să-l respingem că e propus de ceilalți și unul din consilierii lui zice păi e foarte bun proiectul ăsta trebuie să-l votăm și el îl votează. De ce să fie exclus? Păi nu știu, aceeași chestie se pune și în cazul al nostru al primarilor. Da. Dacă avem un consilier din cadrul partidului nostru care sistematic se opune la un anumit proiect, dumneavoastră ce-i faceți? Mergeți la președinte partidului, domnule, am o problemă cu ăsta, da? Hai să discutăm, dacă nu înțelege, hai să-l dăm afară. Deci nu e ok din punctul meu de vedere, adică păi dacă nu e ok un consilier și pentru că oamenii ăștia nu au conștiință și n-au nicio responsabilitate fața oamenilor care au ales. Nu, pentru că ieși dintr-o parte și din alta. Păi poate asta e, care e soluția potrivită? Că niciuna nu e. Pe de o parte, ca președinte de partid, să n-ai nicio forță să-ți constrângi oamenii pe care îi pui pe listă să respecte politica partidului. E complicat, nu-ți convine. Da, pe de altă parte, de multe ori, politica partidului se face așa, cu ochelari de cal, ne ținându-se cont de nevoile comunității. Nu, dar dacă doar facem pentru că primarul asta... de altă culoare.
culoare politică sau doar pentru că nu știu ce interese sunt. Nu, dar haideți să facem de jos până sus, sau mai bine da, înțeleg ce ziceți, că argumentul dumneavoastră e că de ce unii sunt aici și alții sunt jos de tot. Să aplicăm o caua lui Cuza la toată lumea. La toată lumea, și la europarlamentar, și la parlamentar, și la toată lumea. Și la cei din țară, și la cei din Parlamentul. Nu așa ar fi normal. Eu cred că da, și mie mi se pare că sunt discriminați consilierii locali care au de suferit în comparație cu rasa superioară parlamentari din spețe europarlamentari. Bun, prost reprezentați pe de o parte, dar totuși... Și poate avem un parlamentar care se plimbă într-o legislatură prin 3-4 partide, în funcție de cum... E majoritatea. Păi da, și PSD-ul încurajează chestia asta. Dar toată lumea, pe domnul Iriza. Deci toată lumea, nu numai PSD-ul, toată lumea a făcut chestia asta în momentul când a fost la putere, a căutat să-și aducă de la celelalte partide din opoziție cât mai mulți parlamentari pentru a-și întări această putere și a discutat despre alte poziții. Da, deci eu nu spun că e PSD, că e PNL. Vorbesc de da, eu vorbesc general. Așa retrospectiv gândindu-mă că până la urmă partidele mari sunt cele care au luat niște măsuri proaste din punctul ăsta de vedere și care s-au bucurat și de o donație a 109 sau cât era când s-a încurajat raseismul maxim, nu, și au câștigat... A, nu mai țin minte că s-au tot venit... Cu așa, corporative, păi, sunt atâtea ordonanțe de care discutăm că nici eu nu mai țin, dar știți la ce mă refer. Aceea exact. Care a permis aleșilor să treacă de la un partid la altul și s-au creat o grămadă de scandaluri. PNL și PSD sunt cei care au susținut, de exemplu, și altă idee destul de proastă, dar sunteți primar, poate am eu o părere greșită cu privire la faptul că alegerile sunt dintr-un singur turn din două și va conveni, fiind partide mari. Și sunt multe exemple păi, care se pot nu da. Nu știu dacă ne-a convenit să vă spun o chestie. Spre exemplu, și eu și domnul Jianu am fost candidați, sau nu din funcția de primar... în 2016 și atunci primarul în funcție normal ar fi fost cel care avea cele mai mari avantaje pentru aceste alegeri într-un singur tur. Dar până la urmă și unul și altul am demonstrat că poți să câștigi alegeri și într-un tur și probabil și în două tururi, discutind dacă ar fi fost. Asta... Poate mai mult în două tururi dacă ar fi fost, poate în cazul amândurora. Sunt și mai multe anomalii, de exemplu chiar o hotărâre în alte curs de casație și justiție, dar în final zicea că rămâne așa, a constatat că nu este că este incompatibilitate între funcția de viceprimar și cea de consilier local. Și cu toate astea au rămas în continuare, viceprimarul rămâne și consilier local. Da, s-a schimbat fost propune, legea. Au fost propuneri de modificare a acestei legi în acest sens, adică ești viceprimar, nu mai ești consilier local. Păi, până și în 2008 nici asta așa nu s-a acceptat. Până în 2008 așa era. Deci ultimele alegeri locale au fost în 2004, când cel care era ales în funcția de viceprimar pierdea calitatea de consilier, mai venea unul de pe listă acolo, era ok până la urmă. Problema era că și calitatea de viceprimar se pierdea mult mai greu decât astăzi. Când de pe parcursul mandatului poți să schimbi 2-3 viceprimari dacă ai o anumită majoritate. Nu e așa simplu, pentru că un viceprimar este ales cu 11 voturi. Bine, cu majoritatea la, de jurat la, de persoană la, la potră nu e simplu. Și este înlocuit cu 2-3. Nu este simplu. Discutăm situația din fiecare consiliu local în parte, nu anticipați. Hai să discutăm și despre referendum un pic. Că și asta este încă o încordare în societatea românească deja tensionată oricum. Care este poziția pe care o aveți, mai ales că sâmbătă și duminică e votul, mai sunt doar două zile. Ca să adaug un punct în discuția asta, cei de la ALDE, cel puțin ALDE Gorj, dar ați văzut pozițiile și celor de la nivel central, nu se vor strădui să mobilizeze oameni la referendum. Chiar spunea Robert Filip aseară că ALDE nu este interesat de referendum, că are alte priorități, are mult de muncă la Rovinal și că nu se preocupă de rezultatul acestui referendum în nicio măsură. Spuneți-mi care este poziția dumneavoastră și ce veți face sâmbătă și duminică, ce program aveți? În calitate de primar trebuie să pregătesc acest referendum, da. Și voi pregăti, totul va fi ok. De cealaltă parte, fiind un politic discutând, un subiect foarte sensibil și mult discutat și cu păreri total diferite de toate părțile și într-o proporție aproape egală, ca să poți să decizi și să te poziționezi de o parte sau de alta, partea majorității, am lăsat liber cel puțin celor pe care am putut să le recomand să voteze cum își doresc ei.
Dar să voteze. Să studieze. Dar să voteze. Deci să aleagă ce vor. Corect. Să se prezinte, să voteze cum vor. Nu am făcut absolut nicio recomandare, pentru că am citit mult, chiar e un subiect care m-a interesat, am urmărit opiniile din, și din presă, și de la televiziune, și pe rețele, și am decis să nu influențez în niciun fel, să nu fac campanie. Vă rog, domnule. Este un subiect care inclusiv inițiatorul a evitat, domnul Dragnea a evitat cuvântul campanie. Păi nu, da. Că nu l-a inițiat domnul Dragnea. Deci ce se întâmplă? Eu chiar acum vreo 2 ani, cred, 2 ani sau 3 ani, nu eram primar la Târgu Cărbunești, când țin minte că am semnat chiar pe stradă pe listele acestei inițiative plecată de la Coaliția pentru Familie, cred. Da. Probabil cu sprijinul Bisericii Ortodoxe, Române. Așa cum a spus și dumneavoastră, nu am făcut campanie nici noi, nici PSD-ul, nici PNL-ul, nici un alt partid la Târgu Cărbunești, nu s-a făcut campanie. Poate la Târgu Cărbunești, dar materiale distribuite de colegii dumneavoastră, uitați-vă că nu mai e loc pe Facebook de postările membrilor PSD care votează da la referendum. Nu s-a făcut campanie la Târgu Cărbunești, probabil prin biserică s-au distribuit ceva materiale promoționale. Din punctul meu de vedere, au cu cine... Au fost etichete de pâine, da. La pungile cu pâine. Da. Cu cine am stat de vorbă, i-am îndemnat să meargă să voteze, indiferent că da sau nu. Eu, personal, voi merge duminică dimineața și după ce voi, împreună cu soția mea, vom merge la biserică, vom aprinde lumina și după aceea o să mergem să votăm la referendum, că, pentru că până la urmă, indiferent de ce vei vota da sau nu, eu nu voi vota da. Important pentru noi cred că este până la urmă și o obligație și o datorie a fiecărui cetățean român să meargă să voteze atunci când este chemat. Eu unul din 1996 de când am drept de vot am votat la fiecare tur de alegeri, indiferent dacă am votat cu un partid sau altul sau cu un candidat sau altul. E, din anumite cercuri vine mesajul de boicot pentru acest referendum. Dar de ce se boicotă? Sunt multe argumente, nu prea sunt eu în postura în care să vi le dau în această seară, dar sunt argumentele pe care le cunoașteți deja, faptul că nu era o prioritate pentru România, faptul că în loc să cheltuiți banii ăștia puteați să-i duceți totuși, în alte direcții. Totuși, dacă 3 milioane de cetățeni au votat și a mers în Parlament și în Parlament a votat și PSD-ul și PNL-ul și ALDE și primar, PMP-ul suntem, și nu suntem așa lipsiți de experiență. Dacă mă duc în orice sat din această Românie și mă duc la tanti Ioana și la vecina ei, doamna Vasilica, și le întreb dacă sunt de acord ca Ion cu Gheorghe să se căsătorească și să adopte într-un mod abominabil niște copii, normal că răspunsul lor va fi categoric nu și că vor semna absolut orice... Orice și-ar dori oricine. Nu au fost aceste întrebări. Haideți să vă mai spun o chestie. Dumneavoastră, la ce întrebare ați răspuns? Că spuneți că sunteți semnatar al inițiativei. Cum ați răspuns? Dacă sunteți de acord ca în codul civil sintagma căsătorie între soți să fie schimbată căsătorie între un bărbat și o femeie. În codul civil, domnule primar, asta este sintagma. Bărbat și femeie, în codul civil. În Constituție este căsătoria între soți. Nu. Prevederile sunt clare în codul civil. Foarte deci, clare. Pur și simplu... Familia se întemeiază pe căsătoria liber consimțită între soți. Nu, asta e în Constituție. În codul civil codul este civil... între bărbat eu, și femeie. Eu asta o spun în fiecare săptămână când... Și întrebarea referendumului există... care este, domnul... Dacă sunteți de acord cu legea votată de Parlament și în Parlament s-a votat ca această sintagmă să fie înlocuită între soț cu între un bărbat și o femeie. Familia să fie constituită pe căsătoria dintre un bărbat și o femeie. Da. Și punct, da? Dacă se întâmplă ceva, în multe cazuri, unul dintre soți decedează și au familie, au copii. Vedeți, articolul ăsta e un pic ambigu. Dacă ar avea o miză mare, importantă, un avocat bun, un avocat bun ar începe să răstălmăcească. Adică dacă unul dintre soți nu mai există... E vorba de întemeierea familiei. Nu de existența familiei, de întemeierea familiei. Modul în care se întemeiază o familie. Prin căsătoria între un bărbat și o femeie.
imediat caut familia este alcătuită din părinți, copii, bunici, unchi, familia alărgită. Nu, întrebarea dar, și nu. Exact articolul cam asta în temerea sensul. Familiei. Și eu ce este familia? Și eu și asta încercam să spun că un avocat, dacă presupunem că ar fi o situație, o speță undeva în care cineva ar avea interes să interpreteze altfel, un avocat ar putea să răstălmăcească acest articol. Deci eu nu am absolut nimic cu nimeni. E problema fiecăruia cine pe cine iubește sau cine cu cine se iubește. Dar cred că o familie trebuie să fie întemeiată între un bărbat și o femeie. Și eu am familie și am soție și dumneavoastră aveți soție și doamna probabil are soț acasă. Și cred că trebuie să milităm pentru păstrarea acestor valori strămoșești. Internetul și nu găsesc acum deci eu vă spun că fiecare, dar în codul civil este foarte clar implementat argumentul unor colegi de-ai dumneavoastră și ai cei care susțin acest referendum este acela că o lege ordinară, cum e codul civil, poate să fie schimbată de oricine, pe când în momentul în care modifici va Constituția, fi în Constituție, va fi mult mai greu. E mult mai pe greu de altă parte, să n-am modifici. Văzut să năvălească vreun partid politic într-o țară cum e România, cu ideea de a schimba codul civil în sensul ăsta. De asta repet că n-am înțeles îngrijorarea și graba cu care s-a... Momentul și toate celelalte. Bun, ca să nu mai spun că avem și alte probleme pe care ar trebui, pentru care ar trebui modificată Constituția și uite că se modifică de fapt pentru altceva. După 3 ani, doamnă, de la strângerea semnăturilor, probabil a venit și ceasul când trebuie organizat un referendum pe aceasta. Bun, și asta cu semnăturile. Da, locuiesc într-un oraș un pic mai mare decât Cărbunești și nu am întâlnit pe nimeni să mă întrebe. Păi și nu, au strâns acum 3 ani, v-am spus. Deci e de mult strângerea asta. Probabil n-au ajuns la noastră. Da, până la urmă nu ne apucăm acum în momentul ce aceste semnături au fost asta la baza unei astfel de demers, dar vin să le contestăm. Au fost strânse chiar în mod corect, pentru că până la urmă românii sunt un popor creștin și... De asta spun, dacă te duci și întrebi în orice comunitate vrei. Nu, dar v-am spus cum au întrebat, nu au întrebat altfel. Și probabil au fost implicați și preoții în anumite locuri și automat în fața oamenilor au o altă credibilitate față de noi politicieni. Da, reținerile față de politicieni găsim niște explicații la ele. Credeți că vor fi suficienți oameni cât să se valideze referendumul? Eu cred că până la urmă se va depăși acest prag de 30%. 50% era foarte mult și nu cred că se reușea, pentru că avem și experiența anului 2012, când cu întreaga acea tevatură împotriva lui Băsescu de la acea oră, tot nu au reușit să fie 50%, au fost 48, nu știu cât și nu a fost validat. Probabil și de aceea s-a schimbat legea referendumului, scăzându-se acest prag la 30%. Dacă luăm ca și termen de comparație prezența la ultimele alegeri, observăm că totuși este o cifră destul de greu de atins, pentru că la Cărbunești, spre exemplu, în 2016, la alegeri locale au votat 54% dintre cetățenii cu drept de vot. Și la alegeri locale toată lumea, toți candidații caută să-și ducă până la urmă, da, asta e problema, oamenii că se voteze atunci când votează, da, pentru ei și dacă prezența atunci au fost este 54, mică, e foarte greu acum să mai atinge această cifră. Am o familie normală, de ce să mă duc și în jur cel puțin în zona asta nu se văd probleme din da, asta. Nu cred, nu cred sunt. Că oricum oamenii se vor prezenta, dar problema va fi în orașele mari care până la urmă vor aduce și deci grosul de voturi. Nu vă pronunțați cu privire la validarea sau nevalidarea cred, din cauza prezenței. Cred că se va valida, pentru că și această programare a lui în două zile face ca după ziua de sâmbătă să ai o anumită imagine asupra prezenței la vot și atunci
în ziua de duminică. Da, cred că da, din cel puțin două motive. Unul, sunt două zile pentru care oamenii au posibilitatea să-și, în care au posibilitatea, da, să-și exprime punctul de vedere, și nu mai există transmisie STS. De obicei se montau niște instalații care să se transmită datele, nu mai există așa ceva. Asta înseamnă că referendumul va întuni vorumul și probabil își va atinge. Astăzi se împlinesc 15 ani din 2003, când a fost acel referendum pentru modificarea Constituției. Chiar astăzi a fost pe 3 și pe 4. La fel, două zile s-a prelungit pentru că era foarte greu să atinge acel prag de 50%. Atunci, cu toate că era, cum să spun, o înțelegere totală. Toate partidele doreau modificarea Constituției, toată lumea își mobilizase oamenii, dar totuși a fost un weekend foarte ploios, atunci mi-aduc aminte. Da. Bun, vom vedea ce se va întâmpla sâmbătă și duminică. Țin să vă spun că noi vom transmite duminică în ultima zi a votului, vom avea jurnale, ediții speciale, în așa fel încât oamenii să știe exact cum stau pe tot parcursul acestui eveniment. Nici noi nu le spunem oamenilor ce să facă, nici măcar dacă să se prezinte sau nu la urne. Venim pentru că puteți să votați și acolo. Înțeleg că se poate vota peste tot, dar... Ați înțeles, domnul primar, doamna vine cu televiziunea unde sunt probleme, așa, da, că mai vine. Da, dacă sunt probleme, să ne sesizați și dumneavoastră și cei care ne privesc acum, pentru că e important să facem în așa fel încât dacă tot s-a organizat demersul ăsta, să fie unul la care să nu ridicăm să nu semne incident. De întrebare, indiferent de tema pe care o abordăm. Spuneți-mi, n-au apucat să vă întreb și n-am văzut reacții din partea dumneavoastră, cum vi se pare că Toni Mihail Greblă este secretar general al Guvernului Dăncilă? Ce înseamnă asta și politic și administrativ pentru Gorj? Aduce vreun avantaj din vreun punct de vedere, domnule Jeanu? Da, eu cred că da, aduce un avantaj din punctul meu de vedere, din punctul meu de vedere ca liberal. Unu, mai încurcă puțin apele prin PSD. Politic vorbind, da. Da, politic vorbind. Doi, este un om de valoare și poate să facă lucruri bune acolo unde este. Are vreo forță secretar general al Guvernului să, nu știu, să faciliteze accesul unor aleși locali către... Deci secretarul general al Guvernului are toată puterea mai mare decât oricine. Facilitează oriunde, de la primul ministru până la oricare dintre miniștri, accesul documentelor, solicitărilor, până la urmă este cel care probabil face și ordinea de zi, care îi sprijină și poate să... Deci este foarte important. Și cred că e momentul în care Gorj ar putea să profite. Vă rog, domnule Biro. Da, cred că pentru Gorj este o mare oportunitate de la ultima noastră funcție, cea de prim-ministru deținută de Victor Ponta, care totuși nu era un gorjean jet de jet. Acum, domnul Greblă, fiind... Doamne, n-ar fi zis vreun PSD-ist asta cu 3 ani și picat cu ceară. Că nu e Ponta, cu Jean Gentbezet. Dar nu e așa. Păi nu știu, dar vă spun că m-a străduit să obțin o declarație în sensul ăsta de la toți colegii de astăzi. O auzireță acum, chiar de pauzireață peste 3 ani. Asta este. Domnul Greblă, cred că a fost instalat în această funcție și ca o reparație morală pentru ceea ce a suferit până la urmă în ultimii 3 ani, dar și ca o recunoaștere a activității sale profesionale și a experienței pe care o are în spate prin diferite funcții prin care a trecut, de prefect, de senator, președinte al Comisiei Juridice în Senat, de judecător la Curtea Constituțională. Deci, până la urmă, este un om care are foarte multe aturi, având în spate și acea primă hotărâre a instanței de judecată prin care a fost declarat nevinovat, dar, așa cum am și spus, este un om care știe foarte multă carte și care este pe problema juridică. Politic, ce înseamnă asta? Politic nu cred că înseamnă prea mult, pentru nu cunosc prea bine dacă secretarul general al guvernului este și un alt funcționar public sau poate fi un politic, nu știu chestia asta, dar nu cred că poziția dumnealui de acolo îl va face să dorească sau să vină să candideze pentru o funcție în cadrul organizației județene. Deci spuneți PSD că nu se pune problema să mai creeze încă o tabără pe lângă cele deja existente. Eu cred că
în organizația PSD Gorj deja s-au liniștit apele. Am avut un comitet executiv unde fiecare și-a spus punctul de vedere, fiecare dintre cei implicați în lupta pentru postul de conducere. Nu vă pot lăsa să treacă asta așa netaxată, pentru că dacă iei presa și te uiți, fiecare zi în care liderii Partidului Social-Democrat deschid gura public, este încă o țepătură la adresa uneia sau alteia dintre tabere. Astăzi Cosmin Popescu a trebuit să posteze încă o dată pe pagina de Facebook că nu intenționează să candideze la funcția de președinte, da, pentru că un alt membru al PSD, un alt lider al PSD, spusese că ar fi cel mai indicat. Și eu o zi înainte a declarat Weber nu știu ce, după ce declarase Cârciumaru nu știu ce. Nu e nimeni copil mic aici și nici cei care se uită la noi să creadă că lucrurile PSD s-au potolit atâta timp cât centru a refuzat să tranșeze lucrurile între cele două tabere și a încurajat și pe cei cu... și pe Cârciumaru și pe Weber să spere la puterea în partid, da? Alegerile nu au o dată stabilită, nu se știe exact cine conduce acum PSD-ul, că l-am și întrebat pe Robert Filip aseară când negociază cu PSD-ul cu cine vorbește. Președintele Partidului Social-Democrat Gorj este domnul Florin Cârciumaru, președinte executiv este domnul Mihai Weber. Bun. Ăștia sunt cele două funcții de conducere în PSD Gorj. Și astea sunt faptul și cele două tabere care reprezintă puterea în partid. Nu sunt două tabere. Faptul mai că mult domnul Cosmin Popescu... Funcția de secretar general al guvernului, chiar dacă este de înalt funcționar sau e la nivelul ăsta, într-un guvern politic nu poți fi decât politician. Și ești chiar membru partidului care guvernează. Deci este domnul Toni Greblă că s-a petrecut o reparație a ceea ce i s-a întâmplat, dar este în politică, este în PSD, este evident, altfel nu era acolo. Evident că deranjează, pentru că dacă nu era dumnealui care să vină acum din spate, funcția respectivă ar fi putut fi ocupată de altcineva tot din PSD. Și atunci undeva, noi vorbeam despre PSD, Gorj, de la Gorj, PSD la Gorj a avut un rezultat foarte bun și posturi obținute acolo destul de puține și creează nemulțumiri. Din păcate, domnul primar PSD Gorj a avut un rezultat foarte bun, dar în comparație cu organizațiile PSD din Oltenia a avut un rezultat slab. Slab, da. Deci dacă nu poți să pui Gorjul alături de Dolj, de exemplu. De Dolj sau de Mehedinți sau bun. De Olt. Revenind la această chestiune, domnule primar, iar este departe de a fi tranșată. Dumneavoastră știți când vor fi alegeri în organizație, va rămâne Florin Cârciumaru, că dacă vă apucați să-mi spuneți dumneavoastră că se vor organiza alegeri în PSD la anul, nu pot să vă cred, că aveți suficientă experiență politică ca să știți că în anul electoral niciodată nu s-a organizat alegeri. Este clar că nu se vor organiza la anul. Bun, deci asta suntem în luna octombrie, da? Se vor octombrie, organiza noiembrie, decembrie. Decembrie nu, că e toată lumea în vacanță. Se vor organiza în următoarele două luni sau nu se va organiza? Nu se vor organiza deloc. Bun. Asta este o decizie pe care o să ia Comitetul Executiv Național și degeaba îmi dau eu cu părerea sau dar oricine altcineva. Dar nu vă dau cu părerea, dar este imposibil să nu resimțiți ce se întâmplă în organizație, faptul că nu vreți să vorbiți public despre asta, dar nu, adică nu putem să ne ascundem după dege și să zicem, da, se înțeleg super bine, dar sunt, se iubesc la fel ca în prima zi, în condițiile în care nimic nu apare întâmplător în spațiu dar public. Dar nu sunt nici cuțitele pe masă, doamnă. Păi nu, că trebuie să stinge lumina la PSD. Deci, înainte să scoată cuțitele, există, domnul primar. Există colaborare și cooperare acolo și așa cum v-am spus în ultimul comitet executiv, fiecare și-a spus punctul de vedere și de acolo a ieșit echipa întărită și omogenă. Trec imediat că și la PNL este distracția la fel de mare și miza, ajung imediat și la domnul mare, primar. Miza absolut. E mare, pentru că urmează niște alegeri importante și care constau în anumite liste și cine conduce cam stabilește listele. Stabilește listele, trece codul administrativ, cine conduce, face recomandările la nivel central exact. Pentru toate instituțiile deconcentrate, adică nu e lipsit de miză. Eu nu aș fi așa sigur că dacă am trecut în decembrie nu se va mai întâmpla nimic de o parte sau de-a, sau să absolut. Zicem dacă. În anul electoral, mai ales că să fie alegeri în nicio organizație. Mai ales bun. Că... De parte. Da. Și cu asta închei cu subiectul PSD ca să trec că distracția e și la liberal și n-aș putea să nu punctez și pe cea de acolo. Dumneavoastră, ca primar, simțiți oamenii, nu simțiți nicio îngrijorare vis-a-vis de faptul că în PSD Gorj, în loc să vă concentrați să vă identificați candidați la Târgu Jiu, până acum eu nu știu să aveți vreunul. Eu sunt la Cărbunești, doamne. Eu înțeleg asta, dar dumneavoastră, alături de echipa din care faceți parte, vă veți bucura dacă veți avea rezultate bune sau veți suferi consecințele dacă veți avea rezultate proaste. Haideți să vă spun. Pe mâna
Eu nu vreau să mă bag în organizația nimănui, în organizația locală a nimănui. Pentru că și unii au încercat... Dar nici vorba de organizațiile locale. La nivel de județ, doamne, nu s-a luat nicio măsură ca să remediați niște probleme pe care clar le aveți. Eu unul sunt trecut prin astea. În anul 2016, foarte mulți au încercat să se bage în organizația locală de la Târgu Cărbunești. Să-l pună candidat pe Y, ba să-l ia pe nu știu care. E, noi am fost acolo un grup de 15-20 de oameni care am stat în partidul ăla de 15 ani de când sunt eu, de 10 ani de când au venit alții, și noi am plecat cu un mesaj, candidatul nostru este X. Da? Și atunci, indiferent cu cine ar fi venit altcineva, dacă ăștia 15 oameni nu plecau cu ăla de mână, putea să ducă singur că nu ieșea primar niciodată, înțelegeți? Deci acolo a câștigat o echipă și la fel de bine orice organizație trebuie să-și facă propria echipă și organizația județeană să dea credit la acea echipă. Pentru că degeaba te duci tu să impui un candidat, că riști să... Nu m-ați înțeles. Problema e că măsurile nu vin de la județ și nici măcar de la centru. Centrul putea tranșa chestiunea luptei pentru putere în PSD. Când s-a pus problema acum două săptămâni, n-a făcut asta pentru că Liviu Dragnea a avut nevoie și de Weber și de Cârciumaru și ca să nu rănească sentimentele nimănui. I-a încurajat pe fiecare din direcție. Liviu Dragnea este un politician cu prea mare experiență. Bun, venim la vor și a făcut județul ca să repare locurile care a pierdut alegeri. Bun. Să facă și la Gorj, nu s-a făcut nimic ca să îndreptați greșelile care s-au făcut, de exemplu, în campania pentru parțial. Lăsându-l pe Romanescu în momentul de față în pole position. Mai este timp. Până în 2020 mai sunt 2 ani. Asta e o aroganță de partid care, care a fost obișnuit să câștige. Nu e aroganță de partid care a fost obișnuit să câștige. Este o problemă pe care partidul o are. Partidul va face sondaje, va analiza și în momentul când va avea candidatul cel mai bun, va ieși cu el pe piață. De-abia aștept să vedem cine va fi acela. Și în Partidul Național Liberal sunt probleme. După ce organizația de la municipiu, de la Târgu Jiu, a zis că își dorește foarte mult un candidat la europarlamentare de la Gorj, după ce au votat candidatura domnului primar Leuștean de la Novaci, ne-am trezit că se întâlnește cei de la județ și spun că alegerea domnului Leuștean a fost nestatutară și mai mult domnul Leuștean spune că nu își dorește această candidatură. Din declarațiile politice făcute public și de Marcel Romanescu și de Dan Vulceanu și de Mihai Paraschiv, care a recunoscut că e război între Romanescu și Vulceanu, ce să ne mai ascundem după deget, întreb, sunteți pregătiți să faceți până la urmă opoziție PSD-ului, să le puneți probleme sau sunteți în continuare concentrați și la PNL pe războiul intern? Sunt două subiecte care ambele sunt valabile. Nu trebuie să ne concentrăm neapărat să facem o poziție PSD-ului prea mare, pentru că își fac singuri. Se descurcă singuri, foarte bine, adevărat. Și da, ne ajută. Iar ce privește ca fi dispute interne, este un partid viu. Peste tot sunt propuneri, păreri, fiecare vrea. Până la urmă, majoritatea decide. Avem un statut, îl respectăm întotdeauna. Nu-l cunoaștem întotdeauna destul de bine. Trebuie să recunosc că și, am scăpări și chiar mai greșim, dar le corectez. În momentul în care cineva, domnul Romanescu, a dorit să facă o propunere, n-a știut în tocmai toate prevederile statutului, a făcut ceva bun, zicea el, după care atunci când s-a făcut o analiză în ședință și am constatat că de fapt era atributul biroul politic județean să facă, să desemneze, iar toți și domnul Romanescu face parte din acest birou, să votăm. A fost la ședință, a luat cunoștință, bineînțeles că s-a ținut cont și de propunerea, chiar dacă votul n-a fost statutat în biroul local, s-a ținut cont de propunere, domnul Leuștean a refuzat, a spus că nu-și dorește, chiar dacă poate era cel bine, mai potrivit. Bine, n-am înțeles cum poți să îl pui pe unul candidat fără să știi dacă el vrea să fie candidat sau nu. Înțeleg de la domnul Paraschiv că a asistat, a fost martorul discuției între Marcel Romanescu și Leuștean, când Leuștean a spus că își dorește candidatura. Domnul Leuștean s-a exprimat, bine, nu pot să reproduci, că ar fi onorat dacă partidul îi acordă acest gir. Deci nu înseamnă că și neapărat. Da. Dar pentru că așa a fost votul sau statutul, prevedea cu totul altceva, s-a supus
regulilor. Bun. Avem o problemă, pentru că ce se întâmplă acum PSD se va fi cu repetiție la PNL. Marcel Romanescu își dorește funcția de președinte la PNL și până nu va tranșa lucrurile cu Dan Vulceanu, și în PNL o să tot asistăm la reglări din astea de conturi, de, din punct de vedere unele de grădiniță. Dar acum asta e fiecare cu cât... Și de o parte și de alta avem câte un președinte ales, da? Care are un mandat pe o perioadă de timp. Revenirea... Asta e, dacă îl întreb pe domnul primar cum e cu mandatul, domnul Cârciumaru, în anumite condiții, în anumite condiții se poate reveni. Dacă sunt îndeplinite, dacă se poate. Dar lucru greu de crezut că se va întâmpla așa ceva. Bun, deci Dan Vulceanu are un mandat de 4 ani. Nu mi se pare că vor fi premizele înlocuirii sau revenirea asupra acestui mandat, așa că și îl va duce până la capăt. Bun, dacă se va pune problema înainte de, nu știu, ce moment crucial pentru partid, ca centrul să-l gireze pe Marcel Romanescu pentru funcția de președinte al Partidului Național Liberal, filiala Gorj, îl veți încuraja în această formulă, ținând cont de faptul că e primar, sau preferați varianta în care echipa funcționează așa cum e ea? Deci sunt convins că se va pune în discuția biroului județean, chiar a CDJ-ului, și vom discuta, vom analiza. Trebuie să ținem cont de toate părerile și bineînțeles că se va vota până la urmă, va exista un vot și voi susține majoritatea. Eu sunt un om de echipă, voi merge în echipă cu cel care conduce, pentru că până la urmă, deznodământul, adică lucrurile par să meargă în direcția asta. În momentul în care partidul va fi nevoit să aleagă între primar de municipiu, reședință de județ, primarul de la Târgu Jiu, și un parlamentar. Tot timpul va ieși parlamentarul. Va ieși parlamentarul. Pe ce vă bazați? Pe nevoia celor de la centru de voturi. Exact. Niciodată nu o să îi tragă preșul de sub picioare unui parlamentar, nici un președinte de partid la nivel național pentru organizație județeană. Acum depinde și de parlamentar, și Dan Vulceanu este un parlamentar activ acolo, implicat în mai multe și chiar și în conducerea centrală a Partidului Național Liberal, și sunt convins că are sprijinul de la centru. Nici nu se pune problema. Da, vom vedea ce se va întâmpla din acest punct de vedere, dar este clar că acum în și ambele partide... Și nu cred partide... că nici la dumnealor are cineva interesul să tulbure apele, mai ales că, mă rog... Știți cum e? A fost o pauză de alegeri, din plictiseală oamenii încep să mai... Acum urmează mobilizarea pentru... Și nu spuneți că lucrurile astea se vor potoli pentru evident. Că inamicul va fi în altă parte. Evident, evident. Ai alte ținte, alte obiective... Inamicul e la în față atunci. Probabil va fi și o mobilizare, pentru că între timp și inamicul strânge rândurile, nu mai și oricum, după alegerile europarlamentare, atunci se pot ridica anumite semne de întrebare în funcție de rezultatul pe care îl va obține fiecare organizație în parte. Atunci dar rezultatul pot fi trase anumite semnale de alarmă. Dar... Credeți, fiecare membru al organizației are o sarcină, un target, ceva de îndeplinit, și analiza nu se face doar numai pe organizație, la centru se face, analiza se face și în cadrul organizației pentru fiecare membru în parte, dacă și-a atins targetul, dacă și-a dus la îndeplinire sarcina. Bun. Și atunci, înainte să ajungi să judeci un lider, suntem judecați toți ceilalți în parte. Acum depinde, că, spre exemplu, dacă la municipiu iei 30% și la nivel de județ iei 18%, fiecare... se pune un semn de întrebare. Da, fiecare, da. Are, fiecare are aria lui și se vede cine a muncit, cine nu, și de aici... Utilizate și acum. Iată că acest cineva... acces la tehnologie face ca în acest spațiu virtual să circule fel și fel de știri care mai... Și dezvoltarea asta tehnicii și tehnologiei are și avantaje și dezavantaje. Bun, dar cineva plătește chestiile astea. Adică nu cred eu că din proprie inițiativă niște oameni n-au ce face și zilnic găsesc câte o manipulare. Cineva le plătește, cine le plătește? Hai să vedem cine sunt acei cineva. Nu mi s-a părut că ar fi sponsorizate, nu sunt scumpe sponsorizările. E suficient ca cei care au interes să manipuleze, să-și mobilizeze oamenii în teritoriu, și apoi lucrurile merg destul de, sunt destul de simple. Cu manipulări din astea am avut, sau
știri false am avut parte chiar la Motru zilele trecute. Ce fel de știri false? O știre falsă cu un copil mușcat de câine, o altă știre, mai multe. Se întâmplă așa. Și culmea că sunt preluate chiar de presa din Gorj, o anumită parte a presei, fără să verifice. Sunt date ca și reale. Sunt luate de bune. După care altă parte a presei hotărâtă să scoată nu știu ce știre din asta, constată că a fost un fake și... Da, astea sunt chestii nesănătoase în mod evident și care n-au ce beneficiu să aducă din punctul meu de vedere nimănui. Și e bine că ați atras acest semnal de alarmă pentru că și colegii mei trebuie să verifice din mai multe surse, nu orice prostie apărută pe rețelele de socializare devine o știre fără să o verifice. După câte știu eu, presa așa trebuie să facă, cel puțin două surse să verifice o știre. Dar anumite ziare din Gorj au preluat-o fără o minimă verificare. Aproape timp să cred că au fost partea artizanii... Nu neapărat artizanii că au preluat-o, dar... Bun. Vreau să discutăm un pic despre situația, când ne apropiem, spuneam că mai sunt doar 3 luni de zile din acest an, nici alea întregi, pentru că deja au trecut câteva zile din luna octombrie și deja v-ați făcut o idee despre cum stați până la momentul de față. Și aș vrea să vă întreb care e situația reală în comunitățile din care veniți, pentru că stau de vorbă deseori cu primari, care, unii dintre ei se plâng de faptul că la rectificarea bugetară n-au primit nimic sau alții spun că au primit puțin și că nu au fonduri. Alții spun că au investiții blocate pentru că nu găsesc constructori care și că riscă să piardă banii tocmai pentru că nu găsesc firme serioase cu care să pună în aplicare proiectele pe care le-au câștigat. Fiecare are niște probleme care nu cred eu că sunt situații izolate, cu care cred că vă confruntați toți indiferent de culoarea politică pe care o aveți. Poate să înceapă oricare dintre dumneavoastră dorește, pentru că o să facem transferul după aceea. Discutăm și despre Motru și despre Cărbunești. Da, problema forței de muncă este acută și cred că peste tot. Am un șantier, un mic șantier în oraș, se construiește târgul și constructorul respectiv a vrut să angajeze din zonă și nu a reușit să găsească câțiva oameni pentru perioada lucrărilor. Îmi pun problema pentru constructorilor, pentru că urmează în măsură foarte mare, cam în tot județul și nu numai, în toată țara, derularea proiectelor prin PNDL, urmează cele pe fonduri europene în care e nevoie de constructori și de forță de muncă în construcții, în toate genurile de construcții și dacă pentru un număr extraordinar de mic de muncitori nu s-au găsit suficienți ofertanți, îmi pun problema atunci când vom avea multe șantiere și cel puțin în Motru, începând din iarna asta și de anul viitor, vom avea foarte multe șantiere de anvergură și sper să găsim constructori și constructorii să aibă forță de muncă să respecte graficul de lucrări, nu să lungească lucrarea, că până la urmă nu mă interesează penalități, mai ales că e vorba și în mare parte de fonduri europene. Deci asta e o problemă pe care o sesizat și dumneavoastră. Și e peste tot. O altă chestiune de care v-am întrebat și de care știu că se plâng și nu e prima dată când s-ar plânge primarii, mai ales că ați început dumneavoastră să răspundeți. Guvernul e PSD. Simțiți că se fac diferențe din punct de vedere politic între primari liberali și primari social-democrați? Da, am trecut prin asta astă iarnă când s-au repartizat niște sume și mi-amintesc că imediat după aia, cred că am fost tot cu domnul Birou la o emisiune, sumele alocate pentru Motru 0. Și pentru Cărbunești? Pentru Cărbunești vreo 5 miliarde sub pretextul ca spital, parcă nu? Păi dacă și ce la Motru n-aveți? Nu, nu mai ne avem acolo, dar avem spital. Nu, asta a fost justificarea inclusiv a dumneavoastră și celor care au repartizat. Cu finanțări. Și mi s-a părut penibilă scuza că a venit chiar din partea unui consilier județean din Motru că fostul primar că nu ai proiecte în derulare la momentul ăsta, aproape că friza ridicolul, dacă nu chiar a fost o explicație penibilă. Păi ai nici 2 ani de când ai plecat de acolo, un an și jumătate, n-ai lăsat nimic pregătit. Și îmi strigi mie că n-am proiecte. Nu ți-am propus nicio sumă în Consiliul Județean și chiar a votat fără niciun comentariu 0 lei pentru Motru, pentru că nu avem proiecte în derulare. Am fost
Am fost, cred că, vreo două săptămâni în urmă, la două, trei săptămâni, la București, la întâlnire cu ministrul finanțelor, domnul Teodorovici, pentru niște probleme de ale noastre, încercând să mai rezolvăm în asociația în care suntem. Și, bineînțeles, că mi-am dat seama din discuții că sunt slabe speranțe să obținem, după care am spus care sunt problemele reale, că la început era un pic mai refractar, sau după care am insistat foarte mult și am spus care sunt problemele reale și că nu ni se datorează nouă, vorbeam în special de sistemul de termoficare, prin care Ministerul Economiei ne-a obligat la un moment dat să preluăm un municipiu Motul, să preia acest sistem de termoficare cu motivarea că vor fi sprijiniți, ajutați și în investiții, nu s-a mai făcut nimic și acum ne ziceau descurcați-vă. La sfârșit am avut o discuție cu unul dintre primari, cu primarul de la Severin, de la Obetatul Severin, și el se văita la fel de mult. Că să pe aici, da. Se văita mai tare ca mine de bani. Bine, fi și un oraș mai mare. Și la am zis, dar de ce te vaiți? Că eu trec prin Severin foarte des și văd șantele asfaltate acolo. Da. În vara asta n-am putut să trec. Și e problema cu prin PNDL. Deja prin PNDL ai constructor și ești la finalizare, că eu mai am un pic și până contractez. Și a zis, nu, PNDL 1. PNDL 1, 2014-2015 sau 2014, atunci. Deci de-abia acum finalizează că am tamat atunci. Dar altceva am înțeles. De ce Motru n-are nimic prin PNDL 1 ăla? De ce n-ai cu primar PSD, cu prim-ministru din Gorj? Nu s-a în 2012-2016 nu s-a derulat absolut nimic în Motru. Deci și atunci mi-am pus problema cât de, cum să zic, spui, nu ți-am repartizat niciun leu. Deci spuneți că sunt primar PSD care ar putea să aibă acces la fonduri, dar nu i-a interesat, cum a fost fostul primar de la Motru. Da. Așa, dar spuneți că, pe de altă parte, sunt și primari liberali care se interesează, dar nu primesc fonduri pentru că sunt liberali. În PNDL 2, imediat ce am preluat mandatele, am depus proiecte pentru PNDL 2. Am depus 20 și ceva de proiecte. 20 câte de vi s-au aprobat? Pentru câte aveți 3 20 de proiecte, 20 ceva de proiecte a căror valoare totală era de foarte multe milioane de euro, ar fi fost în euro. Mi s-au aprobat doar 3 proiecte mici, 9 miliarde total. 9 miliarde, adică 200 de mii de euro per total, puțin peste 200 de mii de euro, în condițiile în care, trebuie să fac precizarea, după ce a trecut PNDL-ul, m-am axat pe fonduri europene. Și aceleași proiecte pe care le propusese în guvernului de anvergură au trecut la fonduri europene. Acum le-am depus cele de finanțare pentru accesări pe fonduri europene. Am trecut și de câteva etape de verificare și de inclusiv în teritoriu. Ieri a fost și suntem eligibili. Mai avem o etapă de verificare, dar deja sunt convins că e cea mai mică. Deci într-o proporție foarte mare îmi vor fi acceptate la finanțare. Intră în ce n-a fost acceptat la guvern, n-a fost la guvern, dar pe fonduri europene. Domnule primar, la guvern a fost o sumă, până la urmă, care s-a împărțit. Cât ați luat la este... Eu n-am decât două proiecte, nu am... Am depus 6 și am obținut finanțare pentru două proiecte. Bun, și ce sumă? Este strada Pieței, care are 3.700.000 și un corp de clădire la școala gimnazială, care are 4.700.000. Deci vreo 780 de miliarde. Păi nu, hai să vă dau un alt exemplu. Colegul dumneavoastră de la Bălești a fost... Rondelin Ungureanu, PNL. A fost un tip care, pot să spun așa, i-a scripit acolo o chestie. Și omul s-a dus cu un singur proiect de 200 ceva de miliarde și l-a avut aprobat. Deci n-a cerut multe, dar a cerut mult și l-a avut aprobat. Deci, până la urmă, Guvernul, Ministerul Dezvoltării a avut grijă ca fiecare localitate din țara asta și implicit din județul Gorj să aibă aprobat măcar pe PNDL 2 cel puțin un proiect. Acum, să nu fim. Este evident că acolo unde PSD a avut un interes, a declarat de la începutul, vreau să recâștig Motru și Târgu Jiu. Deci era evident că Motru nu trebuia să devreze proiecte. Vă dau exemplul vecinului meu, domnul Stamatoi de la Scoarță. Tot la fel, a avut un proiect, nu știu, de 5 miliarde. De culoare... Primar PSD. Da, și a avut tot la fel o școală de 5 miliarde. Și știți că a avut și o supărare atunci. Dar asta este, nu cred că până la urmă totul a fost politic. Acum, ultima rectificare bugetară care a fost. Am văzut că ați primit 19 miliarde sau... 19 miliarde după ce în mod normal 35 era pierderea. Ni s-a spus că după 6 luni se face o evaluare și vom primi echivalentul încasării pe anul precedent.
Asta e trecerea, scăderea și numai la acest capitol de venituri, de la impozitul pe salarii. Scăderea cotei de impozitare cu 40%, este evident că au scăzut veniturile. A venit pe echilibrări din TVA. Și nu atât cât trebuia. Deci dacă erau 35 și am primit 19, faceți o diferență. Păi aveți unele și cu minus. La impozitul pe venit, nu, mă rog, de sursa de nu, finanțare. Ce ne-au dat este echilibrarea din TVA, ce ne-au dat de la guvern, exact la fiecare unitate administrativ teritorială. Dar dacă ne uităm pe această rectificare, observăm că primăriile de la Bălești, de la Fărcășești, de la Motru, sunt primării liberale, primării care au primit bani. Deci nu a fost nimic politic, a fost pe baza unui algoritm care a fost făcut de către Direcție de Finanțe Publice prin Ministerul Finanțelor și atunci fiecare dintre noi a primit o anumită sumă. Bineînțeles că fiecare am fi vrut mai mult. În baza algoritmului s-a împărțit ceea ce cred că anumite... ceea ce s-a dat de la guvern. Evident că dacă din necesar de 100% s-a dat un procent, s-a respectat algoritmul și atunci am primit care nu înseamnă că ne putem acoperi proiectările, cofinanțările sau ceea ce avem de derulat în anul acesta. Eu cred că va mai exista o rectificare undeva la sfârșitul lunii noiembrie, pentru că da, mă zbăvrați și sper să fie. Sunt anumite încasări la bugetul de stat. Și, bineînțeles, că probabil vor apărea și unele primării care vor avea probleme în a încheia cu bine anul bugetat 2018 și atunci probabil va exista o nouă rectificare care să reușească să echilibreze bugetele tuturor localităților. Bun. Deci, în opinia noastră, domnule Birou, n-au avut prea mari legături apartenența politică a primarului cu felul în care s-au dat fondurile pe anumite proiecte? Eu cred că această împărțire, și eu aș fi vrut mai mult. Vă dați seama că și eu aș fi vrut mai mult. Mă gândesc că dacă ați depus 6, vreați... Și eu aș fi vrut mai mult. Dar consider că este bine să reușim să executăm aceste proiecte pe care le-am depus, pentru că, așa cum spunea și domnul primar, există o mare problemă și cu constructorii, pentru că fiind foarte multe proiecte intrate în licitații, automat constructorii, nemai având forța de muncă necesară pentru a executa aceste lucrări, au câștigat 2-3 lucrări și s-au oprit acolo, nu mai merg. Am văzut licitații fără niciun fel de participant. Am văzut licitații unde a mers doar un singur participant. Eu, din fericire, la Cărbunești am finalizat licitația și cu strada Pieții. Acolo avem proiectare și execuție la pachet. Dar așteptăm acum ca și APA Regio, pentru că APA Regio a scos la licitație sistemul de canalizare pe strada Pieții și este scos de pe 30 august și până acum este tot în așteptare, validare. Am și eu două drumuri puse acolo și tot la fel de pe 24 august sunt în așteptare, validare. Săptămâna trecută am reușit să iau legătura cu cineva acolo. Mi-au spus că erau cu documentația depuse de pe 8 august, abia atunci se uitau la ele. Vă dați seama că durează foarte mult această procedură pentru 8-10 miliarde de lei, să stai atâta timp ca să vezi dacă o documentație este corectă, dacă îi găsești chestii de modificat, trebuie să o pui înapoi, mai stai iar câteva zile, plus procedura de licitație, aproape ajungem în iarnă și atunci ce mai facem? Nu mai putem să lucrăm și rămânem cu anumiți bani, rămâi cu o anumită sumă la sfârșitul anului pe care n-ai cheltuit-o, acea sumă te afectează la bugetul de anul viitor. Asta vreau pentru să spun. Zice, bă, tata, ai avut bani, n-ai fost în stare să-i cheltuiești, la ce mai încerci? Și, și nu primești anul următor, cum s-a întâmplat la Târgu Jiu. Și rectificarea, următoarea rectificare de buget, dacă se va avea loc în noiembrie, dacă cumva va fi spre sfârșitul lunii noiembrie. Probabil și așa va fi, sfârșitul noiembrie, exact, începutul lunii decembrie. Urmă, bun, dar stați un pic despre această rectificare, asta vreau să zic, că nu se știe nimic, e pe plus, e pe minus, e cum e, da. Ce știți despre... Ni s-a promis că e pe plus. N-are cum să fie, că dacă e pe minus e o problemă. Eventual va fi ca un fel de modificare a bugetului, să iei dintr-o parte să duci în alta. Dar oricum să acoperi necesarul anumitor unități administrativ-teritoriale care vor fi cu probleme la acea oră.
Bun, faptul că încă sunt discuțiile astea privind criteriile pe care se alocă fonduri în anumite comunități nu e regulă, pentru că fiecare om nu poate să se mute după culoarea politică a primarului. Ar trebui să fie o șansă. Asta spun, că discuțiile au fost întotdeauna și că, din păcate, nu reușim să scăpăm de metehnele astea și nu e ok. Pentru că pe perioade îndelungate de timp decontează în anumite comunități. Și sunt discrepanțe foarte mari în dezvoltarea unor anumite localități, chiar și în Gorj, raportat la altele. Și nu e în regulă să se întâmple nu asta. Nu este în regulă din punctul de, din punct de vedere al cetățeanului, al locuitorului localități. Nu este în regulă din punctul de vedere al primarului localității respective. În schimb, celor care decid, celor care decid împărțirea acestor bani, li se pare în regulă. De ce? Că este o modalitate prin care, prin care câștigi. Este evident. Dacă cineva care împarte banii în acest moment, este evident că există tendința, tentația celor de la PNL sau de la alt partid să se îndrepte cumva către cel care împarte banii, nu? De ce? Pentru că fiecare primar dorește să facă, să facă cât mai mult. Că asta, așa câștigi mandatul, promiți oamenilor un trai mai bun, da, condiții mai și bune trebuie de să-ți viață. Duci la deplinire și atunci cei care împart banii știu lucrul ăsta și te dirigează într-un fel sau altul prin oricum durează foarte finanță. Mult. Procedura e foarte grea. Noi am avut pentru modernizarea și extinderea capacității și de la Târgu Cărbunești un proiect pe care l-am început în august 2016 când am venit eu în primărie prin galgii lor, am avut o întâlnire cu toți primarii din acest gal, era undeva în jur de 81.000 de euro pentru fiecare localitate, eu i-am rugat având în vedere că noi la Cărbunești n-am putut să accesăm fonduri europene până atunci, fiind da. Mai vitregiți, să renunțe fiecare la o parte din ei, ca eu să pot să depun proiectul pe limita maximă de 150.000 de euro. Le mulțumesc și acum pentru că m-au înțeles. Din august 2016, de-abia pe 14 septembrie am semnat contractul de finanțare. Deci la 2 ani, contractul de finanțare la AFIR, la Craiova. Vă dați seama cât de mult a durat această procedură a documentației. Toată lumea se plânge și gândiți-vă că sunteți totuși primar și sunteți ratat mult mai bine decât sunt tratate persoanele fizice care încearcă să acceseze fonduri europene. România își dă singură la ficat, ca să nu spun altfel, din cauza unor oameni pe care partidele i-au susținut în aceste structuri care gestionează fondurile europene și și-a bătut joc, România își bate joc prin niște oameni care sunt în poziția de a aproba și a evalua un proiect. Suntem codași la absorpția de fonduri europene pentru că partidele politice au încurajat în aceste instituții o mafie. Și că, preferențial, oamenii ăștia îți declară eligibil sau nu un proiect. Dacă îl place pe birou, îi dă eligibil proiectul, dacă nu îl place, mai contestă birou până îți trec nu știu câți ani. Uitați-vă cât de greu ați semnat și asta tot din cauza lor, pentru că am reușit să înmulțim și să creștem birocrația pe aceste pârlite de fonduri europene la care ne îngreunăm singuri accesul de 10 ori comparativ cu ce e în alte state europene. Pe lângă faptul că procedura europeană este destul de greoaie privind accesarea de fonduri, mai vine guvernul nostru și greunează și mai mult. Mai adaugă alte criterii, alte măsuri care nu fac decât să îngreuneze foarte mult finalizarea accesării de fonduri europene. Absolut! Și asta s-a regăsit și în exercițiul financiar 2007-2013 prin gradul de absorpție și suntem și deja în 2018. Suntem în 2018 și o să terminăm prin 2023. Se va prelungi pentru finalizare, dar depunerile sunt acum și toate astea. Bun, da, asta este încă o problemă care tot politic se repară. Îmi cer scuze, pentru că am vorbit de lipsa forței de muncă. Chiar ieri am avut o discuție cu constructorul care a câștigat lucrarea pentru școala generală și care acum lucrează pe CNI la Casa de Cultură de Târgu Cărbunești. Și omul chiar făcea apel și fac eu apel acum că poate se uită foarte multă lume la noi. Caută să angajeze oameni cu 2500 de lei pe lună, bani în mână, pentru a putea să lucreze. Cine e interesat, îi așteptăm la primărie la Cărbunești. 2500 de lei pentru muncitori necalificați? Pentru muncitori necalificați. Pentru șantier, așa se oferă. În construcții. În toate orașele numai. Și la Motru. Îi oferea tot așa, 2000-2500 să vină să lucreze. Deci bani în mână.
cu toate taxele achitate la dividend. Asta e rămâna la 2500 de lei. Începe să se câștige și în România. Încep angajatorii să realizeze că fără forță de muncă trebuie să închidă și în sfârșit... Din păcate, uite, ce anume? Păi pentru că mulți au plecat din țară, domnule Birou, și ți-e greu să-i aduci în drept. Și aici ne dăm seama ce anume ne ține forța de muncă în țară. Investițiile. Dați drumul la investiții, oameni buni. Lăsați-ne să-l facem. Ajutați-ne să facem. Că uite, dacă acum, prin PNDL, prin fonduri europene, au început să se miște ceva, da? Încep investițiile și e nevoie de forță de muncă. Faptul că sunt foarte multe investiții în toată țara, că și PNDL și fondurile europene vor începe cam în perioada 2019. Da, acum, probabil va fi masiv, în primăvara 2019. Deci va fi și criza de consum. Bine, au fi fost potrivite lucrurile ca în 2020 și n-are de tăia niște pangri să le poată tăia, bine mersi. Nu, și să se securizeze mandatele. Fiecare ar fi vrut să facă mai mult. Dar oamenii apreciază că... când văd că se mișcă ceva în comunitate, pentru că au fost și situații cum povestiți singur că la Motru s-a întâmplat ca într-un mandat întreg să nu fie nicio investiție, au văzut și așa și văd și când e mai bine. Da, dar când o iei de la zero, cum am luat-o eu și cred că, nu știu, de la Cărbunești, de un primar, până începi să pregătești... până începi să pregătești și te lupți și muncești ca să ai un proiect la finalitate, vor ajunge chiar poate unele dintre ele destul de importante în 2020. Bun. În perioada deci, asta oamenii, cetățenii zic nu face nimic. Stop. La mine au fost investiții de piața agroindustrială a orașului. Trebuie să o fac eu anul ăsta pentru că a fost făcută în Dorul Elia cu vreo 7-8 ani. La controlul curții de conturi din 2013 s-au stabilit și prejudicii de care trag tot eu acum și dacă ar mai trece o iarnă, cade acoperișul pe oamenii aia de acolo, pentru că a fost făcută pur și simplu de mântuială acea piață și s-au plătit bani publici pe ea. Noi trebuie să o facem acum. Nu era bine dacă acea investiție era făcută cum trebuie? Așa cum trebuie atunci și banii care îi folosim acum să-i ducem în altă parte. Era, da, asta este. Da, asta e o problemă, pentru că și la Motru știu că ați avut fix aceeași situație. Achitați la datorii și în zilele noastre. Achităm și vom mai achita. Mă bucur că am reușit să achit acele datorii și acele obligații care ne-ar fi inducat. Erau vechi? Vechi, toate, pentru că eu am stopat multe dintre ele. Acum am început să fac. Am achitat pe acelea care m-ar fi încurcat la cererile de finanțare. Bun. Dacă în momentul ăsta pot vorbi de posibilitatea finanțării unor proiecte în valoare totală de aproape 600 de miliarde pe care vor veni începând de anul viitor încolo, dacă nu făceam acest lucru, dacă nu achitam datoriile, anumite datorii, nu am fost eligibil din prima. Pe niciun proiect pe fonduri europene, iar guvernamentale am văzut ce am primit. Păi oricum înțeleg că s-au deblocat niște proiecte, imediat ajungem cu discuția acolo, pentru că vreau să ajungem cu discuția la primărie și la Consiliul Local. Aveți ceva în comun. La Cărbunește primar PSD cu viceprimar liberal, la Motru este primar liberal cu viceprimar PSD. Acum, la Motru situația a fost de notorietate. Dumneavoastră ați reușit la Cărbunești să vă faceți o majoritate și să puteți lucra în armonie, cel puțin așa știm noi aici, că lucrați în armonie cu cei din Consiliul Local. Și viceprimarul e un om deosebit. Și viceprimarul înțeleg că nu vă pune bețe în roate. La Motru, în schimb, lucrurile, dacă mai ales că le-am urmărit și că sunt publice și domnul primar le-a sesizat, ies și cei de la PSD de acolo și sesizează, n-au reușit până acum să găsească o cale de mijloc care să ajute să dezvolte localitatea. Acum vin și vă întreb, că sunteți primar, aveți atâta experiență. Vi se pare firească atitudinea colegilor de la PSD de la Motru? Nu pot eu să-mi dau cu părerea despre Motru. Eu pot să spun ce este la mine. Păi dacă dumneavoastră viceprimarul PNL ar încerca să vă facă greutăți și va face plângeri penale în fiecare zi câte una și va reclama la fiecare investiție pe care încerca să faceți. Și are și adică presă atunci când vrei să enervezi pe cineva, poți să-l enervezi. Și are și impresă mai mult ca dumneavoastră și ar prezenta numai lucruri râte, ar denigra, cu toate că e partea administrativă care trebuie domnul să facă. Primar, eu răstorni un coș de gunoi și zici, uite ce spun. Aici, bagi aparatul de fotografiat într-o groapă și zici că e dezastru, de ori de câte ori iasă în public și
îi se întâmplă foarte des, preferă, îi place, spune numai lucruri urâte, adică scoate la vedere doar lucruri urâte. Nu, și sunt multe locuri în care așa funcționează lucrurile. Povestea primarul de la Rovinari, care nu știu câte zeci de plângeri penale. La mine e altfel treaba. Viceprimarul de la Târgu Cărbunești nu a fost contracandidata mea în alegeri și probabil și de aici e mai puțin e o altă discuție. Nu, domnul, noi suntem până la urmă apropiați de vârstă, am fost și prin școala generală, poate și puțin prieteni așa, și până la urmă ne-am pus amândoi la masă și am înțeles că trebuie să lucrăm în ăștia 4 ani, 8 ani, 12 ani cât vom fi acolo. Domnul Biro, cât ați va fi avut să lucrăm pentru binele localității. Ați avut cu cine să stați de vorbă. Știți cum e? Poate eu dacă stau de vorbă cu domnul Morega, spune că din partea noastră este. Și de asta eu nu vreau să mă bag în problemele noastre de acolo, de la Motru. Sunt ale noastre și bine rezolvați așa cum credeți noastră de cuvință. Cum poate să funcționeze o primărie pentru în favoarea comunității? Poate? Păi, eu cred că și în familie, dacă nu e înțelegere, familia aia nu merge pe o cale bună. În familia tradițională. În familia tradițională. Familia tradițională. Nu, da? Ce fel de familie. Da. Bun, între un bărbat și o femeie aici, iată că și între doi bărbați, chiar dacă la nivelul conducerii unei primării, suntem din familii politice diferite, putem să avem dialog, pentru că până la urmă nu avem nimic de împărțit, nu avem nimic de... Adică primăria funcționează atunci când există o minimă înțelegere între părțile implicate în actul de conducere. În sensul că împreună trebuie să te pui de acord și să mergi în Consiliul Local cu proiecte care să urmărească interesul localității și care să fie sprijinite de către o majoritate confortabilă, ca să spun așa. Da, bun. În contextul în care am clarificat cum să vă stau lucrurile fiecăruia în Consiliul Local, aș vrea să-mi spuneți acum ce investiții aveți. Foarte scurt, nu avem timp să le detaliem. Să-mi spuneți ce ați reușit să faceți în această perioadă și pe ce vă bazați pentru perioada care urmează. Pentru că mă gândesc că fiecare ați încercat să unii mai puși mai bine că cu partidul de la guvernare, alții mai cu 200.000 de euro cât au luat pe PNDL. Să spun ce am terminat până acum și ce facem în continuare. Da? Deci am finalizat în primăvară asfaltarea 1,5 km către satele Curteana, Crețești, Floreșteni. Și acolo am avut proiect depus pe PNDL, o sumă foarte mare pentru că am avut un SF moștenit de la vechea conducere, umflat zic eu, dar ce să faci, trebuie să mergi cu el mai departe. Da. Am finalizat tot în primăvară, pentru că vorbeam de spital, cu banii de spital, o investiție în jur de 100.000 de lei cu modernizare, extindere, parcări în jurul Spitalului Orășenesc de la Târgu Cărbunești, trotuare, am creat vreo 75 de locuri de parcări în jurul Spitalului de la Târgu Cărbunești pentru a descongestiona traficul. Ei, a trebuit să facem acolo un sens unic și atunci a trebuit să asfaltăm și o stradă a Crizantemelor cu vreo 850 de milioane paralelă cu strada Teilor pentru a face acel circuit. De asemenea, am... A zis de piață. Piața o să o facem acum, chiar acum, banii aceștia de la rectificare au dus 92% din ei către investiții și nu către altceva. Lucrăm în colaborare pe 5 iulie, am fost prezent la București la Ambasada Elveției, am avut o discuție cu reprezentanța ambasadei, împreună cu asociația, împreună și cu grupul Terdezom, am reușit să intrăm în asociere, am obținut o finanțare de 22.000 de franci elvețieni de la Ambasada Elveției. Am pus și noi 24.357 de lei. Așa. Lucrăm la un centru social aflat în imediata vecinătate a pieței Second Hand pe care am făcut-o cu cofinanțare norvegiană anul trecut și am inaugurat tot ca să vă țineți comunitatea acasă în ianuarie. Așa. Acest centru social va avea toalete publice, va avea dușuri, va avea mașini de spălat pentru persoanele defavorizate, care vor avea acces aici pe baza unei anchete sociale și pe baza unui orar prestabilit.
Bun. În această perioadă aveți vreo discuție cu investitori care ar fi dispuși să creeze locuri de muncă la Comunești? Că știu că totuși în zonă încă mai sunt oameni care... Am avut o discuție cu un producător farmaceutic care a vrut... Ați fi interesat, da? Intenția de a veni pentru a deschide o fabrică și un depozit pe un teren pe care noi îl avem la primărie, unde gazele sunt foarte aproape, apa și canalul foarte aproape, în jur de 70 de metri. Ne-am oferit disponibilitatea și de a-i oferi acel pământ cu titlu gratuit să vină să o facă. Acum așteptăm să și vină să o facă. Bun. Mă întorc la domnul Jeanu. Acum, în condițiile în care știu că ați întâmpinat ceva probleme, pe care le-am și detaliat un pic mai devreme, spuneți-mi care e situația la Motru. În condițiile despre care am mai vorbit mai devreme și am vorbit continuu și voi vorbi, pentru chiar dacă deranjează pe cineva, asta e situația și lumea trebuie să știe de ce lucrurile merg destul de greu. Am reușit să facem și anumite, să le zic, investiții, cu toate că au fost mai mult reparații. Două secții am reabilitat, le-am plătit în la spital, odată în 2016, odată în 2017 și aveam un program în funcție de buget și unul pentru 2018, o secție pentru 2018. Am reabilitat secțiile întregi cu totul. La fiecare școală am reușit, la căminul, la colegiul tehnic am reușit să reabilităm o sală de sport. Este aproape finalizată. Bineînțeles că în mare parte am făcut și o parte din plombări. În săptămâna următoare urmează să realizăm și plombarea, reparațiile la unele alei pietonale cu foarte mare probleme, mai ales în zona de mijloc la Bombana Coasta vom începe, semnăm contractul și exact acolo vom începe. Și pregătim, am pregătit foarte mult următoarele investiții de anvergură. Și trebuie să vă spun că cel mai mare proiect de 4.800.000 de euro va fi reabilitarea anumitor zone, străzile care au caracter de drum comunal, de uliță. E vorba de strada Motrului de la gară până la intersecția spre Râpa, cealaltă stradă de la Râpa la Lupoaia, prin satul Ploștina, strada Ciobănești, bineînțeles la pachet cu achiziție de autobuze electrice. Reabilităm toată zona de mijloc, absolut toată zona de mijloc, euri, feuri și toată zona asta de mijloc în proiect și în stadiul în care suntem, că am răspuns la unele clarificări pentru cele de finanțare și am trecut cu bine, șansele să obținem bani, finanțare sunt foarte mari. Avem colegiul tehnic introdus într-un program pe o axă pentru învățământ tehnic de reabilitare și dotare, o sumă foarte mare. Casa de cultură, reabilităm toată zona de la gară cu construcție de piste de biciclete până la Râpa. Toate chestiunile astea făcute pe fonduri europene, nu pe bani guvernamentali. Pe bani guvernamentali vom începe foarte curând pentru două grădinițe și o școală. Reabilitare. Deci asta termică. E tot ce aveți pe bani pe fonduri de la, da, guvern. Două grădinițe și o școală generală cu mici, bun, intervenții. Bineînțeles, avem un cămin social pe care îl reabilităm termic, pentru că arată ca naiba, n-a fost investit deloc în ea de foarte multă vreme. Construim un bloc social, așa cum am spus, pentru cu toate dotările, cei care vor locui acolo vor avea absolut tot. Bun, nu mai avem timp. Foarte scurt vreau să-mi spuneți, aveți spital în localitate fiecare. Vreau să vă spun altceva, îmi cer scuze. Vă rog, astă vară scurt. Am terminat și am inaugurat parcul din fața primăriei, ăla de l-am început în decembrie cu tranșe, când mă certa o colegă de-a noastră că nu am luminițe. Arată foarte frumos și acum pune și luminițe. Acum pune și luminițe și o aștept pe colegă să vină să facă un reportaj în acel parc care cred eu că arată foarte bine. Să aveți grijă cu decorațiunile, că la filia și ați văzut anul trecut. Păi nu, ce și, și eu am avut chiloți anul trecut, da? Că și la mine au văzut unii chiloți. Și după ce l-au inversat, tot așa aici. Dar nu e niciun fel de problemă, fiecare vede cum îi place. Important este să arate bine și să fie lucrurile cât mai curate. Important e să ai ce pune. Pentru că trebuie să vă spun că la Motru toate instalațiile erau extraordinar de vechi. Și n-au vrut să... Mi-au tăiat exact banii pentru instalații. Poate anul ăsta ar fi mai bine.
aflezi în Consiliul Local cu dumneavoastră, să aveți măcar niște chiloți bani. Râdem de necazul oamenilor, că până la urmă nu simt sărbătorile dacă nu sunt niște decorații cât de discrete până la urmă să fie ceva. Trebuie să vă dați seama în jurăturile oamenilor sau în jurături până la urmă la adresa cui vor fi. Consiliul Local zice pentru că sunt conștienți cei din consilierii că jurăturile va lua primarul, pierde din capital și nu mai știu ce face. Da, dar eu mă gândesc că situația la Motru este bine cunoscută și oamenilor care ne urmăresc. Puteți să-i mai cereți colegul dumneavoastră la Târgu Jiu, că aici sunt destul de multe. Achiziționate din vremea PSD-ului, dar știm ce probleme au fost. Avem brad. Vă poate împărătați și dumneavoastră. Dacă vindeți două elemente din bradul de la Târgu Jiu, avem luminițe pentru tot orașul nostru. Bun, scurt. Aveți spital fiecare în localitățile din care veniți. Este o problemă cu medicii și cadrele medicale. Spuneți-mi foarte scurt cum stați și dacă sunt medici care, nu știu, tineri absolvenți, medici din altă parte care să vină să vă ajute, pentru că e o problemă și la Târgu Jiu și la Rovinal și peste tot. Și dacă tot îmi răspundeți la întrebarea asta privind spitalul, cei de la Târgu Jiu, de la urgență, se plâng că excesiv spitalele de la Cărbunești, de la Motru, de la Rovinar trimit cazuri care nu sunt urgențe, le trimit ca să scape de ele la Târgu Jiu. Scurt, cât se poate de scurt răspuns. Vă? Da. Noi avem un spital la Târgu Cărbunești, este un spital de urgență, singur orășenesc din țară, un spital care are în jur de 90 de medici, mulți dintre ei tineri, foarte buni profesioniști. Anul trecut chiar poate mi-am atras anumite critici că n-am prelungit la 3 medici care erau la vârsta de pensionare și deja mai avuseseră prelungit, nu le-am mai prelungit cu încă un an, încercând să aducem tinerii în sistemul medical. Cred că și guvernul s-a îndreptat foarte mult către sănătate, sunt salarii decente, salarii la nivel european. Acum este foarte important ca și dumnealor să-și facă datoria așa cum trebuie. Eu cred că medicii tineri care sunt la Târgu Cărbunești au venit acolo să stea, îi ajutăm cu locuințe, cu terenuri, cu tot ceea ce stă la îndemâna primăriei pentru a-i face cetățeni ai orașului nostru și a-și face o carieră la Spitalul din Târgu Cărbunești. Și pentru că sâmbătă și duminică se aniversează ziua Spitalului la Târgu Cărbunești, vom avea și pe înalt preasfințitul Irineu, mitropolitul Orteniei în mijlocul nostru și ca să se asigure și el că e tot pe bază de familie tradițională și la medici. Nu, pot să vă spun că dumnealui în fiecare an este prezent acolo și deci nu este... Trimiteți excesiv urgențe de la Cărbunești către Târgu Jiu? Vă așteptăm și pe dumneavoastră... Mulțumim pentru invitație, oricum lucrăm, deci venim. Spuneți-mi dacă trimiteți excesiv de la Cărbunești către Târgu Jiu urgențe. Nu sunt managerul spitalului. Da, dar mă gândesc că aveți informații de la Târgu Jiu trimit urgențe, e posibil să fie așa, nu pot să vă contrazic pentru că nu am informații, o să mă interesez și o să vă dau răspunsul corect mâine pentru că nu vreau să dau informații eronate. La Motru Spital Municipal, noi nu avem decât o unitate de primiri urgențe, nu e spital de urgență. Până la un anumit nivel, urgențele se tratează la spital. Dacă depășesc capacitatea sau dotarea, complexitatea, da, așa cazuri. Sunt trimis și la de multe ori sunt trimis și la Craiova sau București. Pentru că avem un spital, așa cum am spus, pentru care... În curs de reabilitare. Am reabilitat și vom mai reabilita. Intenționăm acolo să facem și acum să accesăm fonduri pentru extinderea ambulatoriului de specialitate. Nu numai, mai mult decât atât, directorul spitalului a făcut demersuri. Avem un colectiv de medici foarte buni și se fac demersuri pentru înființarea unor secții care pe care nu le avem în acest moment. Diabet, chirurgie pediatrică, chirurgie interne și cardiologie. Aveți medici? Suficienți? Nu ne deranjează, avem suficienți, se poate desfășura actul medical la în condiții, condiții bune, dar vrem să ne dezvoltăm. Bun, n-a fost ca un reproș din partea mea, să nu înțelegeți greșit, dar într-adevăr medicii de la urgență de la Târgu Jiu se plâng că nu se ține cont atunci când se face tria și că de multe ori ca să se spele pe mâini trimit aici. Interesați-vă și dacă puteți face ceva, pentru că nebunie și în spitalul de la Târgu Jiu, cred că deja știți, sunt supra medicii solicitați. Medicii fac ce e mai bine pentru pacient. Dacă speța în cauză sau boala cu care se prezintă depășește capacitatea sau posibilitățile medicilor de la Motru sau să intervină și să trateze, preferă să-l transfere la un spital mai mare ca să... Bine, dar reciproc eu pot să vă spun că știu foarte mulți pacienți din Târgu Jiu care vin la Cărbunești.
Deci se asigură un echilibru pe undeva. Mulțumesc tare mult pentru prezența dumneavoastră. Mulțumim din seara și asta. Noi, domnilor, domnilor, ne oprim aici și ne revedem și mâine seară. Nu uitați, sâmbătă și duminică referendum. Rămâneți cu TV Sud pentru că toate știrile și pe această temă, dar pe orice altă temă, le vedeți la noi ori pe site, ori în jurnalele noastre. Seară bună tuturor! Mai aveam puțin și răutam un direct.